să le explicăm totuși telespectatorilor noștri ce înseamnă găină bio. Nu știu eu, ei știu care au mai mâncat bio, ei știu, dar eu nu. Eu mănânc o găină sănătoasă de la țară, domnul, nu vă supărați. Eu mănânc o găină sănătoasă de la țară, ca să înțelegeți. Eu nu sunt omul care să mănânc bio, o apărut bio. Nu, domnul. Să înțelegeți, domnul Matei, să mă înțelegeți. Eu mănânc o găină sănătoasă de la țară, un ou sănătos de la țară. Când mai cumpăr din oraș, asta este. Dar mă uit pe data expirării și văd că ouul nu-i bun, mă duc frumos înapoi și îl dau de cap la respectiv. Mulțumim foarte mult din suflet pentru O sfatul oaie dacă cumpăr, eu nu știu ce cumpăr din piețele din Iași, de unde. Eu pot să cumpăr un câine, fără să vreau. Am luat un câine fără să vreau și el o scrie oaie și îmi dă un câine să mănânc. Ce fac atunci? Domnul Matei, ce pot să fac? Este posibil, da. Este posibil, da. Este posibil. Da. Și eu dacă eu mănânc aia. Pe piața românească, într-adevăr. Vă dau dreptate. Cine e și cum mănâncă? Bine, ei să învățați să mănânce. Că pe... Din păcate, timpul se apropie de sfârșitul emisiunii noastre. Faceți un salut, vă rog, pentru și o ultimă recomandare pentru telespectatorii noștri, vă rog. Nu, vreau să spun unde a fost palasul, unde a fost strandul. Chinezii au mâncat toți câinii de acolo, au mâncat toți câinii. Un salut, vă rog, pentru telespectatorii noștri și un sfat pentru produsele bio. Da, un sfat bun, să mănânce carne foarte bună de țară, să nu mănânce carne bio, fiecare să mănânce ce vrea. Treaba lor, eu le spun exact ce eu mănânc. Domnul Matei, eu mănânc... O ultimă întrebare, vă rog. Înainte să revenim la salut. De unde ați luat informațiile dumneavoastră despre produsele bio, mai exact cine v-a spus sau unde ați citit despre... Am văzut la televizor, nu mă interesează de bio, că eu de astea bio să mănânc. Eu dacă am crescut, m-am dus la ai mei, la neamurile mele, zic, băi, vreau să o găină, că vreau să mănânc o găină. Nu pot să mănânc o găină bio sau... Nu, lasă lumea să vorbească, nu mă interesează. Dar eu nu mănânc bio, eu mănânc ceva sănătos. O carne făcută la rotisor, domnitică, asta, sau să mănânc ceva. Am înțeles, deci nu aveți informații concrete despre produsele bio. Nu. Mai faceți, vă rog, o ultimă urare, pentru că chiar trebuie să încheiem acest... Le spun la toată lumea să mănânce carne, nu bio, să mănânce carne sănătoasă. Da, bio, dacă există carne bio, ar putea să existe și carne trio? Nu. Nu, cu siguranță nu. Un salut să mănânce carne normală. Normal. Nu, dar trebuie să știi, să aibă ștanța de la medicul veterinar, orice găină, orice porc, care așa, nu cumperi tu găina că poate fi... Basta să nu fie bio. Nu, poate să fie infectată găină, poate să fie porcul infectat, să nu mâncați de la un porc infectat. Că, de exemplu, dacă eu am luat fără ștanță un porc sau o găină... Vă mulțumim foarte mult pentru interviu. Ne pare rău că trebuie să ne oprim în mijlocul unei idei atât de prețioase. Faceți un salut pentru Crăciun, pentru că se apropie Crăciunul. Da, multă sănătate la toată lumea. Crăciun fericit și dumneavoastră. Crăciun fericit la toată lumea. Să mănânce numai carne ce este produs românesc, nu din import, că ăla ce e exportat din altă țară la noi, ăla este carne bio. Mai încet. Nu este carne, adică e triplat la prețul care este. România exportează, stați domnule, lăsați-mă în pace. Carnea care e exportată din România în alte țări este importată la noi în țară, ne dau cu un preț mai scumpă decât la noi.
de ce noi exportăm la străini. Ei ne dau cu prețul dublu. Deja ați deschis un subiect despre care vom face un alt reportaj cu altă ocazie. Mulțumim încă o dată, multă sănătate dumneavoastră și multă sănătate dumneavoastră și familiei dumneavoastră. Mulțumim, domnul inspector șef, director. Nu, sunt simplu muncitor, am fost muncitor, sunt simplu... Ba, știu că ești inginer ceva.